În satul Runcu, comuna Popești, exista, înainte de anul 1700, un schit, al cărui pământ din jur era lucrat de popi, călugări și de oamenii din împrejurimi, cărora locuitorii din satele vecine le spuneau oamenii popilor. Și de aici, popișteni, popești. Primul interpret este Bratosin Mihai cu melodia Românașul, compozitor Constantin Ungureanu, textier Valeria Ungureanu. Și din nou, dragă Peter Ben, dragă Hook, de fapt, prietenul meu Hook, vă voi ajuta pentru că se vor acorda acum notele pentru Bratosin Mihai. Și așa cum bine știți, Festivalul Suflet de Stea este singurul festival din România care oferă această jurizare în direct. Șase membri ai juriului care acordă notele pentru primul concurent, Bratosin Mihai, din Popești, Vrancea. Ok, iar acum apar notele. Nicolae Caragea 9.50, Silvia Ionescu 9.25, Bogdan Dragomir 9.25, Dan Dimitriu 9.75, Oana Lianu 8.50 și de această dată domnul Viorel Gavrilă a acordat nota ascunsă. Aplauze pentru Bratosin Mihai!